Hei, salutare! Suntem aici cu părintele Sergiu Dubran la Biserica Adormirea Maicii Domnului din Lisa și sunt foarte bucuroasă că sunt aici dintr-un motiv foarte special, pentru că părintele are o colonie foarte faină de lilieci urecheați gri în podul bisericii. Ce părere ai, părinte, despre colonia asta de naștere de lilieci? În primul rând, bine ați venit, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Păi, acum tu știi părerea noastră, ne bucurăm că avem colonie de urecheați, de lilieci urecheați. Toată povestea, că ar merita spus un pic cum a început toată povestea cu liliecii. Acum vreo 10 ani, dacă nu mă înșel, am descoperit că zbura un liniac pe aici prin biserică și l-am urmărit să văd unde se duce. Am fost în pod, am văzut că acolo nu e doar un liliac sau doi, era chiar mai mulți lilieci. Și atunci ne-am întrebat ce e de făcut cu ei. Cum ar trebui să abordăm problema liliecilor din podul bisericii. Am întrebat-o pe soția mea ce părere are, ea fiind absolventă de facultate de biologie, fostă colegă cu Georgiana. Soția mea, Cristina, a spus o sunăm pe Georgiana, că ea știe că e specialistă pe lilieci. Și așa a ajuns Georgiana pe fir. Și ea poate să vă spună mai mult despre liliecii urecheați gri. Din punctul nostru de vedere, când am aflat că liliecii aceștia sunt și o specie mai rară, mai puțin găsită în zona Transilvaniei, dacă nu înșel. Este o specie rară în toată Europa și e aflată pe cale de dispariție din cauza faptului că își pierd habitatele de hrănire, pentru că se hrănesc cu insecte de pe pajiști în special și din cauza faptului că ei mănâncă insecte care... Noi dacă stropim terenurile cu insecticidi și așa, atunci liliecii care consumă insectele astea otrăvite sunt și ei în pericol să moară sau să-și pierdă adăposturile, lucru care se și întâmplă la nivel internațional, din păcate. Deci, ca să revin la poveste, noi ne-am bucurat când am auzit că avem o specie rară în pod și apoi am aflat mai multe despre lilieci în general, pentru că nu știam foarte multe despre lilieci. Și ca să aflăm mai multe, inclusiv noi, inclusiv eu ca preot și comunitatea, am invitat-o pe Georgiana să țină niște sesiuni de informare cu copiii în principal, pentru că acolo unde sunt copiii sunt și părinții și așa am făcut. Am făcut niște sesiuni de informare în cadrul unui proiect care a avut și niște fonduri de la de la Fundația Comunitară Țara Făgărașului și am făcut chiar activități interesate. Și aici, în biserică, am fost și la o mină părăsită, nu? Da. Acolo pe la Sumernă, da. când mergi pe la Victoria, în munți. Să vedem o realitate. Au fost câțiva zeci de copii plus părinți. Am fost atunci, a fost o activitate foarte mare și am aflat că, de fapt, liliece nu doar că sunt rari, ci ei ne ajută foarte mult. Sunt un sprijin pentru ecosistemul în care trăim și noi, sunt un sprijin efectiv pentru comunitate, pentru că se hrănesc cu insecte care sunt dăunătoare, atât culturilor cât și oamenilor. Noi ne-am bucurat foarte mult când am auzit că ei mănâncă țânțari. Asta a fost o ușurare. Plus alte gâze care nouă ne strică, așa să zicem, viața asta frumoasă pe care o ducem aici în Lisa. Am făcut aceste sesiuni de informare, oamenii au fost receptivi, copiii, mai ales copiii, și de atunci pot să spun că aici în comunitate este o atitudine pozitivă față de lilieci. Chiar cineva care a avut niște lilieci, a depistat niște lilieci în pod, altă specie, m-a întrebat ce să facă cu ei. Și atunci, tot așa împreună, ne-am gândit la care sunt cele mai bune metode de a acționa atunci când liliecii își fac cuib acolo unde nu ar trebui, unde efectiv deranjează. Deci, noi ne bucurăm de prezența lor și înțelegem, atât eu cât și comunitatea, în mare parte, înțelegem că liliecii ne fac viața, nu doar că ne fac mai frumoasă, ci efectiv au un impact pozitiv și o funcție esențială în ecosistemul, în mediul în care trăim. Și vinde mulți ani și în biserică. Păi de când ne-am văzut prima dată, de când am realizat că noi efectiv avem lilieci în pod, lilieci am văzut tot timpul.
Deci lilieci se văd, tot timpul le-am văzut prezența în natură, pe acasă, adică îi vedeam tot timpul, dar nu am realizat că efectiv avem lilieci în pod decât acum vreo 10 ani, cam așa. Dar e clar că ei erau dinainte acolo. N-au venit abia acum 10 ani. Și biserica de când e? Sau când a fost renovată ultima dată? Biserica a fost construită în anul 1890, dar de atunci a suferit mai multe renovări. Ultima fiind început atunci când s-a făcut și pictura, s-a făcut o renovare și a acoperișului. S-a început prin anii 95 și s-a terminat prin 2005. Deci a durat vreo 10 ani. Acum acoperișul nu mai țin minte exact, dar cred că prin anii 2003 a fost gata și acoperișul. Deci, practic, e posibil să vină în același loc, să formeze colonii de naștere, de bisericii, de poate de 15 pentru... S-ar putea să fi fost și înainte? Da, pentru că ei au afinitate pentru aceleași adăposturi și preferă să vină mereu în aceleași locuri și doar dacă sunt deranjați constant, atunci o să-și caute alte adăposturi. Noi avem în fiecare primăvară, Georgiana mă întreabă, mai veni lilieci? Și atunci stau să urmăresc să văd dacă lilieci apar. Dar totdeauna în fiecare an au apărut. Chiar și acum este cu siguranță cel puțin un liliac a venit ca să vadă cum stau treburile aici în pod. Noi sperăm să vină și anul ăsta colonia. Este o colonie de maternitate. Noi spunem o creșă, o grădiniță de lilieci. Deci ne bucurăm că avem o grădiniță de lilieci aici sus în pod. Și cum vi se pare ideea de a instala o cameră video ca să-i monitorizăm constant? Este o idee foarte bună. Chiar m-aș bucura să avem și o cameră, să putem vedea tot timpul ce se întâmplă acolo, în timpul verii când vin ei, și să avem și un panou informativ, nu? În exteriorul bisericii, ca să știe lumea că aici este o specie rară de lilieci și în același timp să înțeleagă că liliecii sunt o parte esențială, de fapt, în mediul nostru. Nu doar că ne fac așa bine, că ne mănâncă țânțare, de efectiv țin sub control specii de insecte dăunătoare. Așa este. Da. Și pe de altă parte, ce era foarte interesant, noi mai avem o biserică peste drum. Acolo în biserică avem muște tot timpul. Deci, mai ales toamna, când e mai frig afară și mai cald în biserică, deci tot timpul vin muștele, caută căldura și intră, găsesc loc să intre. Și atunci trebuie să luăm măsuri ca să scăpăm de ele. Aici, în biserică, eu las toată vara ușa de la pod deschisă și niciodată nu avem probleme cu muștele. Pentru că are cine să totdeauna vine, deci în fiecare vară vine câte un liliac pe aici și mai fac un rond și pe aici. Are cine să le strângă. Deci n-am avut niciodată probleme. Aici nu trebuie să luăm măsuri împotriva gâzelor, a insectelor, din astea clasice, să stropim împotriva lor sau... Asta e un exemplu foarte important. Da. Adică ce înseamnă să ai un loc unde există lilieci care îi strâng ca să-i mănânce. Da. Și un loc în care nu există lilieci, atunci trebuie luate măsuri. Da, deci noi câteodată mai vedem pe aici. Vedem câte un liliac, nu ne speriem. Asta e. Nu s-a întâmplat să vedeți lilieci în timpul slujbelor? Sau? Nu, în timpul slujbei nu, pentru că e ziua, dar seara, la slujba de vecere, de exemplu, se mai întâmplă să mai fie bine, nu în mod constant. Să se agite, să se apucă de că nu fac chiar așa mare. Sunt și micuți. Ați avut grijă să le mai explicați. Da, deci de atunci de când am avut activitatea respectivă, chiar aprins. Acum copiii de atunci au spus 10 ani, sau nu, aproape 10 ani, 8 ani mai mari. Deci o reținut. Au reținut ce au fost de reținut. Sperăm să ducem la bun sfârșit proiectul pentru care ne-am adunat împreună, liliecii încotro. Noi sperăm că toată lumea să înțeleagă că liliecii sunt foarte importanți pentru noi. Cel puțin aici, în Lisa, noi ne dorim să rămână și să nu rămânem fără ei, să rămână cât s-ar putea, cât mai mult. Este un lucru de admirat, pentru că de obicei oamenii încearcă să scape de lilieci, nu să-i atragă. Nu. Trebuie găsit, atunci când deranjează efectiv, trebuie găsit, chemat specialistul, care să-i ajute să fie relocați într-un loc unde
pot să trăiască liniștiți și în siguranță și oamenii și liniști. Așa este. Mulțumim, Părinte. America. Urmează să urcăm în pod, să vedem dacă au venit. Acum ar trebui să se formeze coloniile de naștere, cam asta este perioada. Urcăm sus să vedem dacă au ajuns sau dacă urmează să ajungă și să stabilim locul unde să fie amplasată camera. Okay. Hai să mergem. Sunt foarte curioasă să vedem dacă s-au strâns femelele de Plăcotus austriacus pentru a forma colonia de naștere de aici, din podul bisericii. Haideți să vedem. Am ajuns în locul unde va fi montată camera video pentru a putea vedea colonia de naștere în timp ce își desfășoară activitățile zilnice. Vom putea vedea cum se strâng, pentru că încă n-au ajuns, cum își curăță aripile, cum nasc pui și cum au grijă de ei. Este un lucru foarte interesant și vă promit că o să vă placă. Sunt niște lilieci foarte bine, noi specialiștii spunem că sunt de talie medie. De fapt, ei sunt foarte micuți și ușori, au în jur de 7 grame și niște urechi foarte mari. Sunt aproape la fel de mari ca și dimensiunea corpului lor, dacă vă puteți da seama ce urechi gigantice au, mai ales raportat la dimensiunea capului. Și au așa o față drăguță, de zici că zâmbește mereu. Abia aștept să-i vedeți și voi. Din păcate, cum am spus și mai devreme, este o specie rară pentru zona noastră. Este o specie care are de suferit din cauza pierderii habitatelor și a adăposturilor. Preferă zonele liniștite, podurile în general, casele abandonate, și se pare că se simt foarte bine și aici, în podul bisericii de la Lisa. Am luat și detectorul cu mine pentru că ei sunt foarte sfioși, sunt foarte rușinoși și atunci se ascund. Am zis că poate au ajuns și s-au ascuns pentru a nu fi văzuți. Noi încercăm să facem repede o filmare ca să nu îi deranjăm în caz că sunt aici. Am adus și detectorul cu mine ca să încercăm să îi surprindem, chiar dacă se ascund. Din păcate nu se aude niciun sunet care să vină de la lilieci acum. Sunt o specie care emit niște sunete abia audibile, au un sunar șoptit. Dacă nu sunt destul de aproape de noi, nici măcar cu detectorul nu putem auzi. Ceea ce intenționăm noi să facem este să montăm o cameră cu senzor de mișcare care să vadă în întuneric pentru a putea observa fără să îi deranjăm. Și te invităm și pe tine, dacă ești curios sau curioasă, să ne ajuți să fii alături de noi, fizic dacă vrei, sau orice donație, oricât de mică, contează. Să facem lumină, ca să zicem așa, în viața liliecilor, să aflăm mai multe despre ei și fără să-i deranjăm. Putem face lucrul ăsta acum la Bikeathon. Te așteptăm să vii la Făgăraș, să ne cunoaștem și să facem împreună multe proiecte interesante cu și despre lilieci și mai ales să aflăm mai multe lucruri despre lilieci. Părinte, mai fluieri? N-am voie să Bine. Cam orbit.
Hai să dau jos filtrul de aici. Bine că l-am pus. Hai că l-am și strâns. Nu, lasă-l acolo. Bun. Aha, hai că se vede, se vede, se vede.